presa liberă trecere cu Loredana Bălan la TV Sat. Bună seara, dragi telespectatori, sunteți la Presa Liberă Trecere, o nouă ediție. Avem în această seară un invitat care ne va vorbi despre problemele dumneavoastră, despre problemele râmnicenilor. Este vorba de domnul primar Sorin Cârjan. Domnia sa ne va vorbi despre stadiul lucrărilor de asfaltare, dar și celelalte investiții care se realizează în municipiul Râmnicu Sărat, investiții realizate chiar și în bazele sportive, extinderea rețelelor de gaze naturale, extinderea rețelelor de apă și canalizare. Bună seara, bine ați revenit, domnule primar. Bună seara și salut și pe telespectatorii dumneavoastră. Și suntem obișnuiți, când este domnul primar în studio, să-l întrebăm care sunt problemele cu care se mai confruntă primăria, problemele care mai sunt semnalate de râmniceni, dar de această dată vă întreb care sunt problemele constatate de dumneavoastră în teren. Sau avem vești bune de acolo, din cartierele unde se desfășoară lucrări de asfaltare? Întâi de toate că noi trebuie să găsim soluții la problemele orașului ale râmnicenilor. În parte le avem, în parte șantierele care sunt în desfășurare în municipiu rezolvă problemele pe care orașul le avea de mulți ani de zile, dar sigur că pe parcurs apar și probleme noi, provocări noi și pentru aceasta ne preocupăm încă de pe acum să depunem noi proiecte, să accesăm noi finanțări pentru a putea face față cerințelor. Este, dacă vreți, o activitate permanentă să punem la punct infrastructura orașului, pentru că în mod special despre aceasta este vorba, dar pe de altă parte și să le oferim râmnicenilor de toate vârstele oportunități diverse și noi pentru a putea avea o viață cât mai bună, cât mai liniștită. În cartierul Angel Salini, domnule primar, ce se întâmplă în aceste zile? Eu mi-aș dori ca toți râmnicenii să știe ce se întâmplă în ultimii sau ce se întâmplă în ultimii 2-3 ani în cartierele mărginașe, pentru că și acestea fac parte din oraș. Reamintesc un lucru pe care l-am mai spus și sper să nu-i plictisesc pe râmnicenii, acela că venise vremea cartierelor mărginașe, pentru că de prea mulți ani, de zeci de ani, unele dintre ele rămăseseră practic neatinse de investițiile legate de infrastructură, iar locuitorii acelor zone nu aveau nicio vină că locuiesc la periferie. Ei bine, suntem pe final cu câteva proiecte de infrastructură, dacă este să ne referim și dacă doriți să le luăm în ordine cu cartierele. În cartierul Angel Salini sunt în curs două proiecte de modernizare, respectiv unul care vizează modernizarea unor străzi prin regenerarea urbană, un proiect de regenerare urbană, iar celălalt un proiect de mobilitate urbană. Practic a fost creată o rețea de străzi care va face ca transportul urban de călători să ajungă și să lege și aceste cartiere mărginașe. De data aceasta e vorba de cartierul Angel Salini. Au fost făcute în ultimii ani investiții majore pentru că am pregătit străzile pentru asfaltare, în extindere de rețele de gaze, în reabilitarea unor rețele de apă și canal. Vestea bună este că în sfârșit sunt pe ultima sută de metri cu evaluarea ofertelor depuse pentru investițiile pe care compania de apă le va face în infrastructura de apă și canal. Cartierul Angel Salini are aproape jumătate din cartier care este vizat de aceste extinderi de rețele, atât de apă cât și de canal. Deci, practic, la o primă evaluare putem spune că fața orașului în cartierele mărginașe, în mod special în cartierul Angel Salin, se schimbă practic în fiecare zi. Și parcul care a fost finalizat, și cartierul, și blocul de locuințe sociale la care se lucrează în această perioadă, toată forfota aceasta este în beneficiul râmnicenilor și nu foarte departe este momentul când aceste lucrări vor fi finalizate. Dacă ani buni, atunci când fundamentam proiectele, atunci când umblam după fel de fel de aprobări, le spuneam lui Cien că vor începe, ei bine, acum când suntem pe final, nu cred că mai pune cineva la îndoială că aceste lucrări se vor și finaliza. Și pentru că cineva m-a întrebat de ce durează atât de mult să asfaltăm o stradă, vă spun că durează atât de mult atunci când vrei ca lucrările să fie de calitate. Cel mai ușor este să torni două straturi de asfalt și nu mai știi ce a fost dedesubt. Deci dacă au văzut că străzile au rămas o bună perioadă de timp fără stratul 2, este pentru că vrem să supraveghem, vrem să monitorizăm ceea ce se întâmplă cu infrastructura,
Acolo majoritatea străzilor au fost excavate, fie urmarea lucrărilor care s-au făcut anterior pentru apă, canal sau gaze. De asemenea, a fost nevoie de înlocuirea terenului cu piatră în diferite de straturi. Deci toate lucrurile acestea trebuie să le avem în supraveghere, se fac determinări, se fac probe și abia când suntem siguri că strada nu va avea probleme, atunci se toarnă stratul de uzură, ultimul de altfel care intră în componența unei străzi. Deci eu rog părâmnicenii să înțeleagă că dacă nu ne grăbim, deși poate uneori cu toții ne-am dorit să se termine odată aceste străzi, nu ne grăbim pentru că vrem să facem o treabă temeinică, străzile să fie sigure și să nu mai intervenim pe ele zeci de ani. Este și cazul străzii Ștefan cel Mare, s-au asfaltat capetele și la un moment dat m-a întrebat cineva de ce nu se asfaltează și restul, pentru că au fost probleme. Mai trebuie să știe râmnicenii un lucru, că cel puțin în zona care a fost odată Albia Râmnicului, terenul este instabil, nu are rost să punem asfalt și să ne gândim să ne așteptăm ca peste 3, 4, 5 ani să vedem că strada în unele zone se prăbușește. Au fost făcute și iarăși, le mulțumesc că s-au gândit în timp și au făcut lucrările cum trebuie, blocaje de bolovane acolo unde terenul este cu probleme. De asemenea, mai multe înlocuiri de pământ, tocmai pentru a putea pregăti străzile și, finalmente, cu siguranță, vom finaliza cu bine aceste proiecte. Fac aceste precizări pentru a dispărea din spațiu public aceste discuții, care nu știu de ce au loc, că ăștia de la primării nori știi că stăm de atâția ani cu strada sau de atâtea luni cu strada nefinalizată. E bine, stăm cu strada nefinalizată pentru că ne dorim să facem un lucru, cum spuneam, temeinic. Probabil ați făcut aceste precizări și pentru râmnicenii care se întreabă dacă sunt lucrările de calitate. Noi sperăm să fie lucrări de calitate și se vede că acolo unde străzile au fost finalizate, circulăm în condiții foarte bune. Capacele nu mai se mișcă, sunt la nivelul asfaltului, se mai remediază pe aici pe acolo unde mai sunt probleme, dar ca o notă generală, credem că sunt lucrări de bună calitate. Domnule primar, ce ne puteți spune de ferma Liceului Agricol din cartierul Anghel Salini, dacă tot am vorbit mai devreme de acea zonă? Păi după ce prea mulți ani nu s-a întâmplat nimic, am început să facem o curățenie generală. Dorim pentru ferma Liceului Agricol să depunem în curând un proiect care înseamnă regenerarea, practic, acelei ferme. O să începem pentru că atât permite finanțarea, cu lucrurile de bază, dar ne dorim ca în câțiva ani de zile această fermă didactică să fie laboratorul unde să pregătim specialiștii în agricultură care să aibă grijă de hrana noastră. Este unul dintre obiectivele prioritare pentru noi atunci când vorbim de educație, ca liceul agricol să renască, pentru că odată este nevoie și pe de altă parte pentru că are o bază materială deosebită. Chiar erau pe rânicen să constate că și în situația aceasta în care de mulți ani nu se întâmplase nimic și situația serilor în care la fel de prea mulți ani nu se întâmplase nimic sau alte zone din oraș, e iată, lucrurile încep să se miște. Nu putem peste noapte să le facem, să le transformăm spectaculos, dar sunt semne bune, să zicem așa, și acolo, în prima parte, angajații noștri, dar pe urmă și ai liceului. Sper să fac o treabă bună și în foarte scurt timp ferma Liceului Agricol să fie, cum spuneam, la nivelul așteptărilor tuturor. Chiar zilele trecute am fost în cartierul Alecu Bagdad. Am văzut străzile de acolo. Știm cum erau în toamna anului trecut sau chiar în primăvara anului trecut, când locuitorii ne sunau să venim să stăm de vorbă cu dumnealor. De vorbă cu dumneavoastră. Ce semnale mai aveți din zonă? Păi lumea este foarte fericită acum și nici n-aveau cum să fie altfel. Doar că, și acum o să mă refer la ceea ce am mai făcut apel, la încredere și răbdare. Spuneam odată că un proiect nu îl poți gândi astăzi pentru mâine, îl gândești astăzi și implementarea va începe în 3-4 ani,
Finalizarea acestor proiecte durează cu tot cu, de la depunerea proiectelor până la finalizare, undeva la 5 ani. Eu mi-aduc aminte, acum mă amuz, dar erau dureroase pentru noi acele postări, cu fel de fel de, filmări transmise și fel de fel de comentarii, că ne-ați uitat, ne-ați lăsat într-o baltă. Ei bine, balta aceea s-a transformat în străzi deosebite. Acum, iarăși, le spun celorlalți râmiceni din celelalte zone să aibă un piculeț de răbdare, pentru că, iată, ceea ce am spus, în orice situație s-a și verificat, poate mai târziu decât ne-am fi dorit noi înșine. Nu e cazul să mă reamintesc că aceste întârzieri s-au datorat în bună măsură și pandemiei și crizelor economice care nu se mai opresc, plecate de la războaie sau de la criza materialului de construcții a constructorilor, pentru că nu mai găsesc forțe de muncă. Să ne rugăm la bunul Dumnezeu să fim sănătoși, să nu avem parte și noi de stări de conflicte, pentru că altfel, cu răbdare, le vom duce pe toate la bun sfârșit. Cred că, iarăși, se poate vedea în tot orașul că lucrurile merg, așa cum am spus, în direcția pe care noi toți ne-o dorim. Și dacă este să ne raportăm acum la cartierul Alecu Bagdad, după ce, și reiau ce s-a întâmplat în Anghelsarin, după ce am extins rețelele de gaze, după ce am făcut lucrări ample de infrastructură, iată, am ajuns la nivelul la care finalizăm străzile care au fost în curs de modernizare, vom avea străzi în rețeaua de mobilitate urbană pe care va circula autobuzul. Se lucrează de zile trecute și la parcul din centrul cartierului și terenul de joacă de acolo. Deci, cartierul a renăscut cu totul și e firesc locuitorii de acolo să se bucure. Eu cred că trebuie să ne bucurăm toți locuitorii orașului, pentru că nu oprește nimeni locuitor să meargă într-un parc să se joace cu copiii. Mai mult decât atât, atunci când vorbeam de oraș, de imaginea orașului, aveam în vedere întreaga suprafața lui. Nu cred că eram foarte fericiți când vedeam acele imagini, pentru că în ceea ce privește imaginea pe ansamblu a orașului, aveam de suferit. Iată că astăzi lucrurile stau altfel și sunt destule familii tinere care se gândesc să se întoarcă în oraș, alții s-au întors deja, valorificând anumite oportunități. Dacă vorbim de cartierul Alecu Bagdad, în vecinătate, sunt și cele trei blocuri, două au fost finalizate, urmează foarte curând să facem recepția la terminarea lucrărilor, celălalt se ridică și el, au ajuns la ultimul nivel. Anul viitor, sigur, vom face aproape 100 de râmniceni fericiți, cei care vor prelua locuințele construite. Nu ne grăbim și fac și pe această cale încă o dată apel. La râmnicenii care vor să se întoarcă acasă, la cei care locuiesc cu părinții, au loc de muncă, poate au copii în întreținere și vor să aibă condiții bune, să se adreseze în cel mai scurt timp primărie, să-și facă dosare, pentru că ne dorim ca aceste locuințe să ajungă la dispoziția unor râmniceni care își doresc la rândul lor să facă ceva pentru ei și pentru oraș. Chiar dacă nu locuiesc în aceste zone mărginașe, da? Nu. Un singur bloc, cel din cartierul Anghelsarin, care este de asemenea adresat persoanelor cu probleme sociale, dar voi reveni imediat, pentru că probleme sociale nu înseamnă că n-ai loc de muncă și nu te interesează să trăiești decât din ajutor social sau veșnic te vaiți că cineva trebuie să aibă grijă de tine. Nu mai poate statul să aibă grijă de cineva care nu este în situația de a dori să facă la rândul lui ceva. Dacă sunt persoane vârstnice, dacă sunt persoane cu handicap, este o altă discuție. Dar vorbind de persoanele care au vârsta și capacitatea de muncă, acestea nu vor putea fi ajutate decât dacă au un loc de muncă. Și slavă Domnului, la momentul acesta, și grație proiectului pe care l-avem pentru diminuarea, să spunem, efectelor sărăciei, sunt zeci, sute de oameni care și-au făcut o formă de pregătire, sunt în căutarea unui loc de muncă și foarte mulți antreprenori care caută oameni să angajeze. Deci una peste alta, la momentul acesta orașul oferă câteva oportunități, atât în ceea ce privește locuințele, cât și locurile de muncă. Și m-aș bucura dacă cererea și oferta, respectiv cei care au nevoie de ele și cei care le oferă, să se întâlnească.
Până a vă întreba de un alt cartier, mai precis de bariera Focșani, vreau să vă întreb de parcul din Alecu Bagdad, dacă va fi similar celor din Anghel Saligny sau Slamă Râmnic. Nu, dimensiunile nu permit să fie un parc atât de complex, dar va avea pe lângă mobilier urban și, bineînțeles, arbori și alei pe care vor putea circula locuitorii. Și un teren de sport, din câte vedeam. Este un teren de sport, un teren de joacă, deci, practic, în zona aceea, toți părinții cu copii au ceva de făcut și toți adolescenții, de asemenea, dacă e să mă refer la terenul de sport, pot să vină să bată o minge ca să mă exprim plastic. Pentru că au nevoie. Domnule primar, un alt cartier, spuneam că este bariera Focșani. Care sunt noutățile de la ultima discuție pe care am purtat-o cu dumneavoastră? Se lucrează la străzile care sunt deja în curs de modernizare, se lucrează la depoul care va deservi operatorul de transport urban de călători. Practic acolo va fi baza acestui operator. Sunt garajele, suntem foarte aproape de a primi cele 8 autobuze electrice, primele care vor deservi populația municipiului nostru. Sunt multe lucruri care s-au întâmplat, se vor întâmpla, pentru că suntem în fază de proiectare pentru cel de-al patrulea proiect de modernizare a infrastructurii orașului. Este, dacă vreți, și ca impact și ca importanță, cel mai mare proiect, pentru că vizează drumul european de la intrare până la ieșire din oraș, 8 străzi din cartierul Bariera Focșani, toate intrările, respective ieșirile spre Podgoria, spre Grebănu și spre Puiești, adică cu acel proiect, cel de-al patrulea proiect de modernizare, ale căror lucrări sigur vor începe în primăvara lunii viitor, orașul va arăta cu totul altfel. Până atunci, cum spuneam, fundamentăm ultimele pregătiri și bariera Focșani, care de asemenea este unul dintre cartierele rămase cu mult în urmă în ceea ce privește infrastructura, va avea la sfârșitul anului viitor o bună parte din străzi asfaltate. Ce vești le aducem locuitorilor de pe străzile Jitia și Bălăceanu? Știu că am mai abordat subiectul, strada Bălăceanu aflată în cartierul Sârbi. Sunt două străzi pe care noi le-am prezentat. Dumneavoastră ne-ați invitat chiar în cadrul biroului de achiziții, da? Spun bine, din cadrul primăriei municipiului Râmnicu-Sărat. Ne-ați prezentat acolo multitudinea de documente, pașii pe care sunteți nevoiți să-i faceți pentru a realiza asfaltarea unei asemenea străzi și plus investițiile companiei de apă, de care chiar vreau să discutăm în continuare. Știți, eu uneori mai glumesc și le mai spun celor care nu mai au răbdare și m-aș fi dorit să fiu primar acum 20 de ani. Acum nu vreau să fac vreo culpă cuiva, așa erau vremurile, dar de curând a trebuit să studiem în arhivă câteva investiții legate de gaze și vreau să vă spun că pentru una dintre cele mai mari investiții făcute în municipiul Râmnicu-Sărat la vremea respectivă de gaze, existau niște dosare extrem de subțiri. Astăzi, pentru orice investiție, cât de mică, ne trebuie câteva biblorafturi, oameni care lucrează, fundamentează, fiecare hârtiuță de acolo. Nu este vina noastră, a celor care gestionăm astăzi administrația locală din România, că lucrurile durează atât de mult. Vestea bună este că, iată, le vedem, eforturile făcute în ultimii ani și cu sacrificii au ajuns la bun sfârșit. Strada Jitia, păi să știți că sunt extrem de necăjit uneori, îmi mai permit și eu să mă necăjesc, că sunt și eu omul doar primar, să văd că eforturile noastre, sacrificiile noastre, uneori sunt luate în bătaie de joc. Adică în momentul în care vine cineva și spune, n-ați făcut nimic pentru noi, nu spică bine, pentru că tu știi că 4 ani de zile, ca să ajungi în situația ca strada Jitia să fie asfaltată, ai făcut eforturi și sacrificii uneori. Da? E bine, strada Jitia și Reau, am început în urmă cu 4 ani să convingem compania de apă că este o stradă pe care trebuie să o asfaltăm. Compania de apă acolo avea de făcut o investiție majoră pe care a făcut-o din bugetul propriu. Lucrări extrem de ample și costisitoare din punct de vedere tehnic și financiar le-au făcut. De 2 ani de zile fundamentăm proiectul care înseamnă iarăși sute mii de documente, proiectare la nivel de DALI, la nivel de proiect tehnic. Vestea bună este că
suntem în evaluarea ofertelor depuse pentru asfaltare, pentru că iară sunt zeci de mii de proceduri care durează. Sunt stabilite termene. 15 zile pentru depunerea documentației, o lună sau două luni pentru evaluare, pentru că imaginați-vă că toate documentele acelea care de asemenea reprezintă mii de documente, cineva trebuie să le verifice. Nu este deloc ușor să lucrezi astăzi în administrație. Eu nu spun că nu avem și momente în care nu ne ridicăm noi la nivelul așteptărilor noastre. Dar credeți-ne, este o uzină care lucrează zi de zi, pentru că dacă n-am lucrat zi de zi și să spunem, într-un ritm accelerat, nu s-ar vedea pe stradă aceste lucruri. Din primăvară, din primăvară vor demara lucrările? Nu, eu sper că mai devreme, pentru că ne-am obișnuit cu ieri blânde. Eu sper că mult mai devreme lucrările să înceapă. Chiar făceam așa o analiză. Din zona, hai să spunem, din vatra orașului, doar strada Jitia a mai rămas neasfaltată. În 2016, atunci când am devenit primar, erau 10 străzi neasfaltate. Și iar încep, Bude, Râmne, Poia Namărului, Pumpinciu, toate au fost asfaltate. A mai rămas Jitia. Și dacă nu ar fi avut atâtea probleme, ar fi fost asfaltată și Jitia. Știți? Cel mai ușor lucru este să asfaltezi o stradă, să-i pui un strat de asfalt, cum se făcea odată. Acum, pentru că ne-am dorit lucrări de calitate care se țină zeci de ani, am spus așa, trebuie pregătită infrastructura. Da? Cu rețele, extinderi, înlocuiri de straturi succesive de piatră, ca strada respectivă să rămână. Da? Acum, să mă judece râmnicenii, cei care sunt nemulțumiți, de faptul că vreau să fac un lucru ingineresc. Chiar dacă oamenii știu că sunt profesor de educație fizică, sunt și inginer. Adică în momentul în care am de făcut o treabă, mă gândesc inginerește cum trebuie rezolvată. Da? Adică ultimii oameni care trebuie să se supere pe administrația locală sunt cei de pe strada Jitia și o să vorbesc inclusiv de strada Bălăceanu, pentru că după ce s-au chinuit ani de zile vor avea o stradă care nu se va mai decoperta sau va mai avea nu știu ce probleme zeci de ani. Legat de strada Bălăceanu. Face parte și strada Bălăceanu din cele aproape 100 de străzi pe care vor interveni lucrări de extindere, rețele de apă canal sau de înlocuire. Strada Bălăceanu avem de înlocuit rețeaua de apă și acesta este motivul și nu altul. Nu vreau să pedepsesc pe cei de pe strada Bălăceanu pentru că nu-mi este felul și nu primarul este vinovat că la un moment dat o lucrare nu poate așa demara. Așa consideră dumnealor că este o pedepsă? Da, cineva a venit o doamnă și mi-a spus că vreau să-i pedepsesc, nu știu de ce, n-am motive, nu-mi este în caracter și mai mult decât atât, eu nu vreau decât să fac bine. Am dorit la un moment dat să fiu primarul orașului, să fac bine, nu să pedepsesc oameni. De strada Bălăceanu va fi asfaltată, nu este departe momentul acela, pentru că iată, în sfârșit, după 5 ani de așteptare, compania de apă va începe lucrările pentru acest proiect. Dar știm în momentul, domnule primar, 1 nu noiembrie, momentul, pentru că decembrie. Mai avem foarte puțin. Ei nu au finalizat evaluarea ofertelor depuse pentru aceste lucrări. Este și la ei un proces extrem de anevoios, pentru că nu este ușor. Sunt câteva localități prinse în aceste investiții care înseamnă contractul de lucrări numărul 10. Sunt lucrări care însumează câteva milioane de euro, peste 10 milioane de euro. Deci nu sunt lucruri simple. Cineva trebuie să-și asume răspunderea. Semnătura cuiva poate să însemne la un moment dat răspundere inclusiv penală pentru lucrurile pe care s-ar putea să nu le fi făcut bine. Deci e ușor de pe margine să spui, hai, repede, când? Dacă persoanele acelea și-ar asuma în solidar, domnule, aici că le facem, dar răspunzi dacă ceva nu este în regulă, cred că n-ar mai vorbi cu atâta ușurință. Un lucru este cert și știu câtă muncă a fost. Am discutat de nenumărate ori cu doamna director general. Chiar săptămâna trecută a fost la rând cu statul. Eu mulțumesc pentru susținere și pentru implicare și pentru dorința dumneavoastră de a începe în sfârșit aceste lucrări, pentru că ne încurcă oarecum ritmul celorlalte lucrări de asfaltare. Sunt câteva străzi care, vă dau exemplu, strada Micșunelu, strada Dudului, toate străzile din, sau mare parte din străzile pe care le avem în proiectul grupului de acțiune local, au și lucrări care au legătură cu canalizările sau rețeaua de apă. Și oarecum suntem condiționați, da? Am luat și noi legătura cu doamna director și așa cum declarați și dumneavoastră sunt câteva, de fapt un proiect care se suprapune cu proiectul dumneavoastră pe anumite artere. Domnule primar, dar la nivelul municipiului Râmnicu-Sărat, câte astfel de străzi mai avem astăzi? Câte străzi neasfaltate? Străzi care n-au văzut niciodată strată de asfalt? Precum Jitia, Bălăceanu.
În 2016 am cerut un inventar, pentru că încă de atunci erau 132 de străzi neasfaltate, după care s-a mai extins cartierul Bariera Fâșani, adică l-am luat în calcul, și erau peste 150. Păi oameni buni, dacă mulți ani în urmă, și încă o dată, eu nu vreau să fac nicio analogie, nu vreau să spun că cineva n-a făcut, că n-a făcut pentru că orașul nu și-a permis să facă, dar dacă erau 150 de străzi, iar în ultimii ani, cu proiectele pe care le avem, vreo 100 de străzi finalizate, păi ce vrem dovadă de implicare mai mare în ceea ce privește infrastructura decât aceasta? Dar nu le putem face peste noapte. Nu le putem face cu bătăi din palme. Și de-aia vă spuneam că inginerește, gândim ca aceste străzi să reziste cât mai mult. Nu spun că nu s-ar putea întâmpla la un moment dat să fie și ceva avarie și atunci să fim nevoiți. Dar au fost situații în care am mai așteptat o săptămână, două, trei, ca să mai branșăm pe cineva care s-a trezit că nu știu ce problemă are. Deci au fost astfel de situații. Au fost situații când am branșat noi familii care chiar nu aveau posibilitate. Există un program național acum, prima branșare, și îi rog pe locuitorii din cartierele Barasca și Zidar, unde vom începe curând și acolo lucrări, dacă nu au rețeaua de apă și de canalizare, să se adreseze imediat celor de la compania de apă, respectiv la primărie, sau constructorul când vor începe străzile. Da? Sunt toate străzile Câineni, Vulturului, din Zidari sau Porumbeilor, străzi care nu au rețelele, nu au branșamentele. Urgent să se adreseze, pentru că noi le-am bătut în poartă, le-am... Deci au fost înștiințați. Au fost înștiințați, da. Din păcate, oamenii și-aduc aminte numai pe ultima zi de metrică. Deci mai există motive, de aceea apar și aceste întârzieri. În unele situații, da, mai apar și întârzieri din pricina râmicenilor. Domnule primar, ce fac ucenicii? Ucenicii pe care i-ați angajat recent în cadrul Societății de Transport Urban de Călători, SCTUC Râmnicu Sărat. Ucenicii fac bine. Din cei 50 care au urmat cursurile, au finalizat și s-au angajat 41. Ei au fost preluați de Societatea Transport Urban de Călători pentru că societatea era eligibilă să poată primi subvenție pentru a putea plăti acești lucrători la spații verzi. S-a creat acolo un departament care asta va face. Nu înseamnă că vor face munca altora, nu. Transportul Urban de Călători se va ocupa și de spații verzi, cel puțin temporar, până când vom crea o altă societate dedicată. Legislația s-a schimbat, nu aveam timpul necesar. Am găsit această soluție ca să facem, să putem realiza aceste lucruri, dar nu cred că mai contează unde sunt angajați acești oameni, cât ei răspund nevoii acestei comunități. Deci m-ați întrebat ce fac. În fiecare zi fac ca orașul să fie mai frumos. În fiecare zi avem nevoie de acest număr, da sau nu? Dacă mă întrebați pe mine și dorim să facem lucrurile mai repede, ne trebuie mai mulți oameni. Dacă vrem să le facem în același ritm, pentru că și până acum au fost făcute eforturi, ce să facă 7 oameni de la spații verzi în municipiul Râmnicu Sărat atunci când după ploaie iarba creștea în tot orașul? De la ADP. De la ADP. Ce să fac acești 7 oameni când noi am crescut suprafețele de spații verzi? Dau doar 3 exemple. Bariera Focșani, Zlam Râmnic și Anghel Salini. Unde se ducă mai întâi? Și atunci, vrem să facem un oraș frumos? Vrem să facem un oraș frumos prin munca susținută a administrației locale? Facem angajând și sigur, noi o să ne dăm la o parte și o să mulțumim tuturor acelor râmnicilor care vor dori să facă frumos în fața casei. Dacă nu fac frumos în fața casei, măcar să protejeze ceea ce li se face în fața casei sau în unele situații să dea o mână de ajutor udând acești pomi. M-a durut sufletul când zilele trecute am mers prin oraș, tot timpul merg prin oraș, dar acum am văzut stradă de stradă. Străzi unde oamenii au ieșit și au udat pomii din Anghel Salini, pomii sunt o frumusețe. Sau exemplu de oameni care au ieșit și și-au făcut treaba, alții mai puțin. Deci sunt străzi unde toți pomii sunt prinși, sunt străzi unde s-au prinse și vede că au frunzele uscate veșteșite de curând, pentru că din păcate nici vremea nu mai este favorabilă. Ultima parte a verii și toamna, începutul septembrie, au fost zile toride și practic oricât de mult s-au străduit cei de la Administrația Domeniul Public să ude și i-au dat, dar cu regularitate la 2 zile, 3 zile. Uneori are nevoie în fiecare zi să udă. Deci, una peste alta, sunt mulțumit de lucrătorii de la spații verzi.
Avem în față o perioadă propice pentru că vom interveni pe toate străzile unde au fost create acele alveole, se va schimba pământul, se vor planta pomi, vom pregăti la seră pomi pe care îi vom planta în primăvară, pregătim de asemenea în zona blocurilor anumite zone să le schimbăm pământul pentru că nici nu-i de mirare că iarba nu poate să crească în balastru care a rămas atunci când au fost finalizate lucrările de la blocuri. Ne dorim să facem un oraș frumos și nu doar în declarații. Dacă ne dorim, hai să facem treabă. Noi, pe perioada iernii, mă scuzați, ce activități vor desfășura? Vor fi programate, ele deja au fost gândite. În sezonul rece, pentru că așa cum spuneam, iernile sunt blânde, vom avea de schimbat pământul, pregătit gropile pentru primăvară, vrem să extindem anumite zone în cartierele mărcinașe, să creăm niște liziere, cum a fost cazul cartierului Alecu Bagdad sau Bariera Focșani. Deci nu vă imaginați că oamenii aceștia vor sta la umbră, pentru că fiind o societate comercială, transportul urban de călători este o societate comercială, nu sunt plătiți decât dacă vor și presta. Practic vor avea un contract în baza căruia acești muncitori vor presta activități. Să nu se sperie rămnicenii, cel puțin la momentul acesta. Noi stimulăm munca. Odată că am angajat aceste persoane, majoritatea a venit din rândul șomerilor sau a celor care erau beneficiari de ajutor social. Stimulăm munca de asemenea pentru că în ultimii ani am plecat de la 400 și vreo 40 de dosare, am ajuns la 270, deci făceam socoteală, discutam cu colegii consilieri, mai mult de o treime dintre beneficiarii de ajutor social nu mai sunt astăzi în rândul lor, fiecare și-au găsit loc de muncă, fie că nu mai întruneau condițiile din vari motive. Deci administrația locală Râmnicu Sărat, primarul Sorin Căjan, stimulează munca în municipiu și toate măsurile pe care le-am luat în ultimii ani, tocmai despre asta vorbesc. Vă mulțumim foarte mult, domnule primar, am ajuns la finalul ediției de astăzi, dar vă așteptăm într-o altă emisiune cu alte informații. Vă mulțumesc și eu. Și dumneavoastră, dragi telespectatori, vă mulțumim. Seară liniștită. La revedere! Presa Liberă Trecere cu Loredana Bălan la TV Sat.